cărților dedicate centenarului Marii Mir, este vorba de un credențial, un credențial mai deosebit, nu că toate nu ar fi deosebite, dar în acest credențial apare un om politic, unul dintre cei mai mari om politici ai Transilvaniei și ai României, este vorba de cel care ne-a lăsat declarația de la 1 decembrie 1918, este vorba de Vasile Gordiș. Despre credențional și despre Vasile Gordiș vă spune colegul meu Tudor Roșu, doar aș menționa faptul că, de exemplu, în 1922, dacă ne aduc bine aminte, Vasile Gordiș era un vizionar, avea o viziune asupra Europei, cam ceea ce există astăzi în Uniunea Europeană. Deci era un, pe lângă om politic, era și un mare vizionar. Și am să-l rog pe domnul Tudor Roșu, colegul nostru, nu mai multe cuvinte despre piesa pe care noi expunem astăzi. Vasile Gordiș, într-adevăr, a fost o figură proeminentă a omenirii. Una dintre, poate, cele mai importante personalități ale Partidului Național Român. Extrem de important în ecuația Unirii și prin faptul că el a fost cumva o voce comună între Partidul Național și Partidul Social-Democrat. Multe curente din cadrul Partidului Național excludeau cumva colaborarea cu socialiștii, poate și din cauza asta Gordiș, ca om care a știut să negocieze lucrurile astea, a ajuns în prim planul evenimentului de la Alba Iulia ulterior. Tot Vasile Gordiș, sigur, momentul său cel mai important, poate, din toată viața lui, a fost acela când a citit hotărârea în Sala Unirii din Cazina Militară din Alba Iulia, proiectul de rezoluție supus votului în cadrul adunării naționale la ora 12, fix în ziua de 1 decembrie 1918, însă au existat și alte borne importante în viața sa, la fel de bine, în zilele următoare, în decembrie, a făcut parte din delegația care s-a deplasat la București pentru a anuna actul unirii regelui Ferdinand. Despre asta am avut acum 2 luni un exponat, cu fotografia acelei delegații. Ulterior, însă, el, spre deosebire de alte personalități ardelene de prim plan, el a ieșit de pe eșichierul politic. Ulterior, în anii 30, fiind și bolnav, s-a retras complet. Acum, motivele, sigur, pot fi speculate, pot fi interpretate. De ce n-a mai fost în prim plan vieții politice în anii 20? Bun, referitor la aceste documente, aceste credenționale, sigur am mai vorbit și în alte ocazii despre aceste credenționale, astea erau niște puternicii, niște mandate care se dădeau delegațiilor sau deputaților națiunii române ce urmau să fie prezenți în cazina militară. Încerc scuze. Fiecare astfel de deputat venea cu predat credenționalul și în baza acestuia primea o legitimație care îi dădea dreptul să fie prezent în Sala Unirii. Numărul de credenționale este de 1228, deci atâția deputați au avut națiunea română în Sala Unirii. Numărul de legitimații a fost mai mare, cel puțin 1500. Lucrurile astea s-au interpretat, zic eu, greșit, punându-se la, chiar de un istoric, punându-se problema ulterior că numărul de delegații ar fi fost mai mare. Nu, evident că nu a fost mai mare, numărul acesta de 1228 apare și în procesul de bala ședințe, apare în toate documentele epocii, exact 1228 au fost nici mai mulți, nici mai puțini. Prezenți în Sala Unirii, repet, au fost mai mulți, pentru că erau și reprezentanți ai presei care aveau legitimații și alți oameni, alți participanți care nu aveau calitatea de deputat. În fine, aceste credenționale au fost adunate ulterior și donate noului muzeu al Unirii care s-a înființat în 1900.
1999. Volumele 2 și 3 sunt 6 volume legate, acesta este volumul al doilea, sunt 6 volume legate astfel, în format de lux. Mai avem și alte 6 cu documente oarecum secundare, probabil cea mai importantă colecție de documente din România legate de Unirea din 1918 se află în patrimoniul Muzeului Național al Unirii. Acum, acești delegați, acești deputați care participau la Alba Iulia, erau de două feluri, fie erau aleși pe cercurile electorale, deci reprezentau teritorial Transilvania, fie reprezentau diferite instituții. Așa anumiți membri de drept, cei trimiși de Consiliul Național Român Central, de partide, de instituțiile bisericești, aceștia erau membri de drept, în timp ce cealaltă jumătate era formată din oameni aleși pe cercuri electorale, cum este și cazul lui Vasile Goldiș, care a fost trimis și ales și pe cercul electoral al Radnei la vremea respectivă. Existau 21 sau cum aș putea, comitate în Transilvania, care erau împărțite pe cercuri electorale, aproximativ medie cam 5 cercuri electorale pe un astfel de, pe astfel de unitate, de comitat sau de, de județ. În lunile ce vor urma, de asemenea, vom expune poate și alte credenționale al unor personalități, ca Iuliu Maniu și alții, dar, de asemenea, și alte piese care țin de evenimentul de la 1 decembrie 1918, Steagul, cred că a menționat și domnul director, deci pe parcursul întregului an 2018 avem exponate relative referitoare la Unirea de la 1 decembrie 1918.